Dai seama, că dacă prinde amendă, nu dai seama. Nu s-ar până. Păi acolo, pula mea, nu dai seama. Acolo a pus bară, mă, de-aia că te duci pe Sideru, știi? Și a pus mașini de pământ ca să mai treacă ăștia. La câmpie. Și cum poți? Ăla e eficient acum. Deci acum. Hai să vadă lumea unde stăm, la plaj. Unde am mâncat? Și nu ai zis și mâncat. Da. Hai că ăsta intră pe YouTube direct. Da. Trebuia o să filmez cum mâncam. Sau cum filmez. Unde mănâncă românul. Mai eu pe bară. Terminai cuile acolo. Mă, ce cădeai. Baftă, mă, nu ți dă, mă. Plătești. Ia fără, mă. Ce eu las cu ce bala la mine, cu cărul și brânză. Da? Baftă, mă. Să Hai. faci milion. Hai, mă, bala. Steluța. Aia care ai fost tu. Steluța. Da, tot. Asta e? Nu mai știa? Eu te bag unde am pus să-mi bag. De ce? Dar ce cine m-a alinat 9 pe? Nu știu, frate, sună și treabă. Cine? Eu de unde vrei să știi? Gata. Ia. Bă, stai ora cu o minte prostă, ce zici? Nu m-a interesat pe mine. Alina Andreea 10 9 pe. Băi, cum sună, mă? Cum îi cheamă pe la care lua telefonul? Cum îi cheamă pe la care lua telefonul? Cu o stică. Hai să ne dăm? Gata, acum mă opresc. Bă, recunosc, și da. E, de să-mi adică